Bună dragilor! Astăzi vă prezint o rețetă rapidă și delicioasă de gem de piersici. Vă las aici lista cu ingrediente necesare. Vom începe prin a spăla piersicile, după care le vom tăia în bucăți mai mari. Eu le-am tăiat în 4, după care am rupt o bucățică și am scos sâmburele mai ușor. După ce am tăiat piersicile, le vom pune pe foc, adăugăm zeama de la o lămâie și zahărul. Amestecăm ușor și o să vedeți că după ce amestecăm de câteva ori, deja începe să-și lase sirop. După ce începe să fiarbă, vom lua spuma care s-a format deasupra. Vom fierbe pentru aproximativ 20 de minute, după care le vom pasa cu ajutorul unui blender. Trebuie să aveți grijă pentru că compoziția este foarte fierbinte. După care vom pune înapoi pe foc, vom amesteca periodic. Eu am fiert pentru aproximativ o oră gemul. După aproximativ o oră, gemul meu arăta așa, a scăzut foarte mult, am oprit focul și mi-am pregătit borcanele. Am pus gemul fierbinte în borcane, după aceea am băgat borcanele în cuptor la 160 de grade pentru aproximativ 20 de minute. Așa arăta gemul meu a doua zi. Mie îmi plac gemurile cu mai puțin zahăr, dar să știți că ține la fel de bine. Sper din suflet să vă placă rețeta și să o testați. Pupicei!